Dacă vrei să te simți bogat, numără lucrurile pe care nu le poți cumpăra cu bani. Succesul nu este final, eșecul nu este fatal. Curajul să mergi mai departe este ceea ce contează. Dacă visele tale nu te sperie, nu sunt suficient de mari. Succesul este suma micilor eforturi, repetate zi de zi. În fiecare zi ai ocazia de a fi un pic mai bun decât ai fost ieri. Viața este un mozaic de momente. Unele sunt strălucitoare și colorate, altele sunt mai întunecate, dar împreună creează o operă de artă unică. Nu există lift către succes, trebuie să folosești scările. Un om cu învățătură este ca un copac cu rădăcini adânci, indiferent de furtunile vieții, el rămâne stabil și încrezător în sine. Nu ai nevoie de un plan de evadare dacă visele tale nu au limite. Pierderea este doar temporară, dacă renunți, este pentru totdeauna. În viață, cel mai greu drum este adesea cel care duce spre cele mai frumoase destinații. Trecutul este un ghid, nu o închisoare, învață din el, dar nu lăsa ca greșelile din trecut să-ți limiteze prezentul. Rădăcinile noastre, fie că sunt de sânge sau de suflet, ne oferă sprijinul și fundamentul de care avem nevoie. Dacă femeia nu tremură după sex, bărbatul nu și-a făcut bine treaba. Mulțumim pentru vizionare! Apăsați butonul de abonare pentru a fi la curent cu noi citate lăudate zilnic.